Ce s-aude? Hai de pula mea! Iar la intrare, pentru o plăcută pe care scrie proprietate privată, cum 3 de gard în locul unde odată a fost poarta mare, câteva ciori își au zborul și croni. Dar la noi nu ești joară. Ba da, joară. Da. Bă, și la noi joară. Da, s-a auzit atunci. Mamă, joară, așa e, legenda adevărată. Am avut noroc că nu ne-a bântuit ăștia. Intri în casă și printre pânze de păiani și ziduri, scrâșbite cu diferite însemne, dai seama de frumusețea și pe a clădirii. Chiar dacă nu mai are scară. Deci nu putea să ne urcăm, am spus că nu mai era scară. Bă, putea să ne urcăm, că unul s-a urcat acolo. Ce că nu mai are scară. Interiorul. Bă, băieți. A avut și un etaj, dar o pivniță care ducea într-un tunel secret de 500 de metri. Păi vezi? Nu care ăla de jos. Și se termina undeva la calea ferată. Ăla de jos. Dar zis eu că uite o pivniță. Ci că unii spun jos că la au parter? Văzut la geam chipul unei femei acolo sus la etaj, dar nu știu ce să cred. Deci... Aici, cam prieteni fiori, ori bântuit duhul. Măcar am freză. Măcar am pic așa de freză. Dumitru Popa, de 73 de ani. Uite, mă, vedeți, mă, băieți, bă. Au fost oameni răi, boieri. Salut, băieți. O să spun de la lumina felinarului, la lumina becului. Urmează-mă și tu acolo când îți buie camera mare, așa. Dacă nu mă vedeți bine, nu-i problema mea. Ne ducem, bă, băieți, la curatul bântuit. Ia uitați cum mă duc încolo. Eu nu știu dacă curatul e pe aici, dar uite, mă iau după ăsta care e pe aici. Că mi-e place să filmez eu. Așa. Scul filmează, milfează. Ce faceți, bă? Vezi că ăștia te plac? Te plac ăștia. Cine e fata asta? Bă, dar cine e fata asta? Că nu vă zic până acum. Salut, pe noi. Ia și tu filmez. Am în interior să poate să rămânem fără memorie la telefoane. Hai, bă, de ce? Ce? Nu fără mișto, de ce lumânță frică? Bă, am uitat să-mi iau crucea și sfințătușii alea. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Soborul îngeresc s-a mirat văzându-te pe tine. Ăstora două le frică? Accesul interzis. Accesul interzis. Mamă, gaura. Uite, cineva spânzurat aici. Da, bă, uite, ia vino. Ha, bă, până mai coace, bă, până la acolo. Nu intrăm până colea. Bă, nu știu dacă se vede ceva. De-aia vă milfez. Uite, pe aici sunt urme de cauciuce, bă. Să vede, bă, băieți, ceva. Hai de pula mea! Hai de pula mea! Hai, mă, să intrăm, bă, Ioane! Băi, eu sunt în spatele tău! Păi ești în spatele meu, dar la 50 de metri! Eu vreau să intru! Eu sunt în Shaggy și Scooby-Doo! Ce s-aude? Shaggy și Scooby-Doo, mă! Păi da, mă, dar stați lângă mine, așa e! Dar nu intră până sus, nu intrăm, bă, sus! Uite un căpriori, hai să-l luăm! Că-mi fac garaj cu căpriorul ăsta. Mamă, ce tare! Uite sânge pe pereți. Muie la cai scrie aici! Uite o gaură.
Bă, e fain. Narcis sârbe. Auzi tu? Ha, bă, dracu, bă, că nu e nimic, ești prost. Bă, dar ce dracu ai, bă? Că nu intră sânge. Nu mi-e place să intru singur. Nu știi care, știi care mi-e singura, e-n frică, așa? Da, să, mi-e dreacu că se rupe ceva pe acelea cu mine. Dar așa singur, dacă e, știi? Uite, uite, gratie aici. Uite un beci. Ești prost? Bă, ce tare, aș intra în el. Bă, nu, nu glumesc, aș intra aici. Bă, Ioane, mă mănâncă. Mă cac și eu, stai că mă-s mă cac. Bă! Dacă o fi strigoi, moroi, fantome. Uite, poate s-au agățat, uite, poate s-au agățat de ăla, s-a spuzurat. Aș intra până sus, morveta. Pară. Bă, băiți, avem doi fricoși aici, bă, intrau? Ha, mă, că doar intrai dracu până în partea aia altă. Nu, nu pot, nu pot. Nu pot să înțeleg. Bine, mă, hai. Ce să-și că mai vizităm? Hai că ți-arăt. Că sunt gurul mă duc. Ha? Sunt gurul mă duc. Hai că ți-arăt o locul mai frumos dacă vrei să vezi. Eu milfez. Hai că ți-arăt. Hai măcar intrăm în ăsta. Uite pe aici. Că, bă, că aici era. Dar cum îl vedeam eu din partea alaltă? Cred că e dur și eu din partea aia, nu? Deci în asta nu intrăm, mâncați așa. Bă, nu mă are acoperiș. Păi dacă e conac, ăsta avea, cred că, gen, ceva, știi, slujitor de-aia, slujitori. Aici erau soldați. Pa, pa, conacule. Că nu vor fricoșii să intrăm? Păi intrați de pula. Aia, păi pula mea. Trebuie să fii fost pe zi, că așa pe zi era altceva. Păi da, o, dar nu mai e niciun farmic, eu deja mă sperie. Eu fugi o dată. Eu fugi. Odată, sigur. Bă, băieți, îmi pare rău, băieți, dar eu vrusei să intru, dar nu vor ei că sunt fricoși. Ia uite-i. Lasă-ți fricoși, așa, de ce nu te ducești tu? Bă, pe măcar dacă erați un cuplu, știa, că vi s-a întâmplat ceva, erați amândoi pe vecie acolo. Nu degeaba se numește conac bântuit. A, bă, că nu e bântuit. A, nu, așa au scris așa, din prostie. Deci căutim istorica lui, istoric. Bă, băieți, eu acum realizai că eu am blitz pe fața asta, eu nu știam. Ia vrea să vadă ăla, dar tot uite. Eu nu știam că am blitz, bă. Eu nu știam că am blitz pe față. Să mă oară veta dacă știam că am blitz pe față. La telefon, mamă, ce telefon șmic eram. Haide! La conac bântuit. La coana cu bântuit. Ce mergem, mă, să mai vizităm? Asta uite acum podul, mergem pe la depou, vedem locomotive. Mergem la depou, vedem locomotive povărăsite, fantome, la locomotive, fantomele. Locomotive, nu, lasă, că nu merge acolo, nu. Acolo e cel mai nasol. Așa, bun, băieți, hai că revenim când avem ceva important. Bam! Hai, bă, scutură că nimeni în spatele tău. Ia uite-l, viteză are. De ce fugeai, bă, John? De ce f***a, bă, viața mea? Ia, bă, ia! Băi! Ia, deschideți ușa! Au rămas blocați, eu n-am de la ei. Ce faceți, mă, băieți și fete? Sunteți blocați bine acolo. Ia-te, mă. S-a dus unul, a intrat cu mașina acolo, uite. Unde? Uite, aici, ia fii atent. E, vezi, puteam să intrăm și noi. Și uite. Și uite câte vizualizări are și așa. Bă, băieți, doar ce am ajuns eu acasă. Bă, eu știu că n-am intrat prea mult acolo, dar na, ce să faci? Nu vreau tăi la băieia să intri, bă, eu mă gândesc așa să mai facem încă o dată asta. Gen, să mai mergem într-o seară. Tot la fel ca acum, dar frate, vreau să fac mult mai șmecher. O să iau mai multe telefoane, mai multe camere.
O să filmez mai multe unghiuri, mai multe perspective. Și dacă vă place ideea asta, nu uitați să rupeți butonul ăla de like acolo, să facem cât mai multe like-uri, da? Dați share la acest video, pentru că a fost forță. Vreau ca data viitoare, când fac partea a doua la aceasta, să fie mult, mult, mult mai șmecheră băieții mei și fete. Și cam astea fiind spuse, am surpriză pentru voi să vedeți cum o să fie data viitoare. O să fie super, super blană. Și cam astea fiind spuse, fraților, eu am fost cool. Sper că v-a plăcut foarte mult, să dați share, subscribe și clopoțel cei care sunteți noi, plus big like acolo, că întotdeauna ajută. Eu am fost cool și ne revedem data viitoare, poate pe un live, și o să ne vedem pe live, pe băieți și fete.